Când sufletul e în iubirea lui Dumnezeu, cât de bune, cât de plăcute și vesele sunt atunci toate. Dar chiar și în iubirea lui Dumnezeu sunt întristări și cu cât de mare e iubirea, cu atât de mari sunt și întristările. Maica Domnului n-a păcătuit niciodată, nici măcar cu un singur gând, nici n-a pierdut vreodată harul, dar și în ea au fost mari întristări, iar când stătea lângă cruce, atunci întristarea ei a fost nemăsurată ca oceanul și chinurile sufletului ei au fost nemăsurat mai mari decât chinurile lui Adam la izgonirea din rai, pentru că și iubirea ei era nemăsurat mai mare decât iubirea lui Adam în rai. Și dacă a rămas în viață, e numai pentru că a întărit-o puterea Domnului, fiindcă Domnul a vrut ca ea să vadă învierea lui și după înălțarea lui să rămână pe pământ spre mângâierea și bucuria apostolilor și noului popor creștin. Noi nu ajungem la deplinătatea iubirii Maicii Domnului și de aceea nu putem înțelege pe deplin întristarea ei. Iubirea ei era desăvârșită. Ea iubea nemăsurat de mult pe Dumnezeu și Fiul ei, dar iubea cu o mare iubire și norodul. Și ce n-a trăit ea atunci când oamenii pe care iubea atât de mult și a căror mântuire o dorea până la capăt au răstignit pe Fiul ei prea iubit. Nu putem pricepe acestea pentru că în noi iubirea de Dumnezeu și de oameni e mică. Așa cum iubirea Maicii Domnului e nemăsurată și neînțeleasă, așa și întristarea ei e nemăsurată și neînțeleasă pentru noi. O, Fecioară Preacurată, Maica lui Dumnezeu, spune-ne nouă, copiilor tăi, cum iubeai pe Fiul tău și Dumnezeul tău când trăiai pe pământ, cum se veselea Duhul tău de Dumnezeu Mântuitorul tău, cum priveai fața lui prea frumoasă cu gândul că El este Cel pe care îl slujesc cu frică și cu dragoste toate puterile cerești. Spune-ne nouă ce simțea sufletul tău când țineai în brațele tale pruncul minunat, cum l-ai crescut, care au fost durerile sufletului tău când împreună cu Iosif l-ai căutat vreme de 3 zile în Ierusalim. Ce chinuri ai trăit atunci când Domnul a fost dat spre răstignire și a murit pe cruce? Spune-ne nouă care a fost bucuria ta la înviere și cum tângea sufletul tău după înălțarea Domnului. Sufletele noastre sunt atrase să cunoască viața ta împreună cu Domnul pe pământ, dar tu n-ai vrut să o așterni în scris și ai învăluit în tăcere taina ta. Ce aș putea da preasfintei noastre stăpâne pentru că nu s-a scârbit de mine în păcat, ci m-a cercetat și luminat cu milostivire. N-am văzut-o, dar Duhul Sfânt mi-a dat să o cunosc din cuvântul ei cel plin de har. Și mintea mea se bucura și sufletul meu era atras spre ea cu atâta iubire, că și numai chemarea numelui ei ducea la dulceața inimii. Într-o zi când eram tânăr, frate sub ascultare, mă rugam înaintea icoanei Maicii Domnului și rugăciunea lui Isus a intrat în inima mea și a început să se rostească de la sine. Într-o zi ascultam în biserică o citire din prorocul Isaia, iar la cuvintele "Spăla-mă voi și mă voi curăți", mi-a venit gândul: poate că Maica Domnului a păcătuit vreodată, chiar și numai cu gândul. Și lucru uimitor, în inima mea deodată cu rugăciunea, un glas mi-a spus lămurit: Maica Domnului n-a păcătuit niciodată, nici măcar cu gândul. Astfel, Duhul Sfânt a dat mărturie în inima mea despre curăția ei. Dar în timpul vieții ei pământești și ea a fost oarecare nedeplinătate și unele greșeli, dar fără de păcate. Se vede aceasta din Evanghelie atunci când, întorcându-se de la Ierusalim, nu știa unde era fiul ei și l-a căutat împreună cu Iosif vreme de 3 zile. Maica Domnului nu și-a așternut în scris gândurile, nici iubirea ei pentru Dumnezeu și Fiul ei, nici durerile sufletului ei în vremea răstignirii,
pentru că nu le-am fi putut înțelege nici de cum, căci iubirea ei pentru Dumnezeu e mai puternică și mai arzătoare decât iubirea serafimilor și a heruvimilor și toate puterile cerești ale îngerilor și ale arhanghelilor. Dacă am ști cât iubește Preasfânta pe cei ce păzesc poruncile lui Hristos și cât îi iubește și cât îi este de milă și se întristează pentru cei ce nu se îndreaptă. Am simțit acest lucru pe mine însumi. Nu mint, spun adevărul în fața lui Dumnezeu, pe care sufletul meu îl cunoaște. Cu Duhul am cunoscut-o pe Preacurata Fecioară. N-am văzut-o, dar Duhul Sfânt mi-a dat să o cunosc pe ea și iubirea ei pentru noi. Dacă n-aș fi fost și nu aș fi văzut milostivirea ei, m-aș fi pierdut de mult, dar ea a vrut să mă cerceteze și să mă lumineze și să nu mai păcătuiesc. Ea mi-a spus, nu-i frumos pentru mine să mă uit la tine și să văd ce faci. Cuvintele ei erau plăcute, liniștite și blânde și ele au lucrat asupra sufletului meu. Au trecut de atunci mai mult de 40 de ani, dar sufletul meu n-a putut uita aceste cuvinte dulci și nu știu ce i-aș putea da în schimb eu, păcătosul, pentru dragostea ei față de mine, necuratul, și cum voi mulțumi bunei și milostivei Maicii Domnului. Cu adevărat, ea este ocrotitoarea noastră de la Dumnezeu și chiar și numai numele ei bucură sufletul. Or, tot cerul și pământul se bucură de iubirea ei și pe această preacurată Maică a sa Domnul ne-a dat-o nouă. Este bucuria și nădejdea noastră. Ea este Maica noastră după Duh și, ca om, e aproape de noi după firea și sufletul creștinesc.